Este foarte, foarte dual aparatul. M-am jucat pe mai mult eu. Din Lazar a lucrat. Eu m-am jucat pe el de joi, până azi dimineață inclusiv. Foarte interesant, foarte versatil. Am încercat să acopăr partea care mi s-a trebuit, adică partea de lifestyle, partea de model, partea de blog, partea de fotografie făcută pentru informația pe care o conține, nu neapărat pentru frumusețea compoziției sau pentru ce exprimă ea mai mult decât pe instantaneu respectiv. Evident că m-am mâncat să stau să concentrez pe compoziție, pe nebunii, însă am selectat pozele, doar cele care sunt din zona care mi s-a definit. Vorbim de lifestyle, vorbim de blog. Din păcate am încercat să fac ce face criticul de obicei, dar n-am avut decât chiar nu de 30 de giga. Să nu spun că pot să fac așa aparatul. O să vorbesc puțin direct de fotografie, este mult mai eficient așa decât să stau să vă înșir niște chestii tehnice pe care cu siguranță oricum le veți lua mai mult din prezentările tehnice, să încep acum să vă zic, să vă demonstrez că am învățat niște parametri tehnici, este persiflant și degeaba. După cum vedeți, port 47 la picior. Am încercat să fac fotografiile fix cum am văzut că fac alții. Atunci când eu să fac aparatul fotografic, îmi place foarte mult să fac prezentări, să fac nebunii, să văd eu nebunii, pe care nu le mai vede nimeni, dar mă poza mea. Însă, de data asta am o denumire la weekend-ul, dar le avem pe sărite. Aceea seară, aseară, adică după emisiunea, am dat drumul la zemuială pe Magheru și am tras încă o poză. Nu o să stau să vă spun eu ce bine face aparatul poze, le vedeți și voi. Puteți să trageți concluzii foarte, foarte clare. M-a impresionat foarte mult ISO-ul ăsta de 12.900, care este nativ și care te scoate din niște velene foarte, foarte, foarte mari. Pentru că dacă nu, aici știu că v-aș da să fiu, poza să fie făcută cu un timp lung, însă nu, sunt timp foarte scurt, pentru că vreau și mă fac pe capul mașinile și atunci ar trebui să fiu foarte rapid. Și am pus aparatul, am apăsat butonul și am plecat de acolo. Nefiind foarte convins că ISO-ul ăla m-a scoate din belea, dar m-a scos pentru că și-a făcut foarte bine treaba aparatul. Aici vedem câteva zone de șarf pe care puteam să le pierd și câteva zone de iluminate cu fluxul de lumină caldă și rece. La fel foarte, foarte bine. Trebuie să vă spun, n-am editat pozele cu mine. Pozele sunt scoase din aparat, acum o oră și 10 și puse pe un stick de pe care le vedem acum. Nici eu n-am fost să mă uit foarte mult la ele, pentru că nici n-am vrut să stau să fac o analiză de fotografie, că nu mă dau mare fotograf, și să vă arăt din punct de vedere al modelului ce înseamnă. Am șarf cu pancake, cu mână de negru, ceas fosil, dacă vreți să... Am și eu. Iată aici, o mână de negru, autograf de la cine vedeți voi. Asta am fost în la Sibiu, la raliul Sibiului. Așa s-a văzut dimineața. Iar vorbim de niște zone de lumină diferite, cu aparatul pe cheamuneală pornit, făcut poza și plecat mai departe. Calitatea imaginii este foarte, foarte, foarte bună. Bine, vorbim de un senzor de 800 megapixel, însă ne ajută și proiectorul, dar nu atât cât am vrea noi. Pozele sunt incredibil de bune și de bine texturate. Asta la fel, în mișcare din listă, aici nu e neapărat o poză de ea. Eu am probleme nu cu sibierii pacifici, ci cu fotografia făcută în soare la tâmpit de ora 12, când foarte nimic nu iese cum trebuie și trebuie să stai cu fitness și cu lucrare ulterioare ca să o duc la capăt. Aici este fix, mergând în drum, am parcat și un nume de meme stradă în Sibiu, mergând spre Piața Mare, am văzut cadrul, am pus aparatul și l-am făcut. Se vede foarte mișto zona de umbră și lumină. Aparatul este foarte rapid pe șarf și are genul de șarf care te ajută să vezi exact ce zonă vrei, pentru că, scuză-mă puțin, se vede ce de nu știu te pus jos exact în... Asta cred că am pus-o foarte bine, nu? E touchscreen. Și atunci ne-am obișnuit cu toții să dăm de
te ajută foarte mult să-ți faci șarful exact în zona care îți convine. El, în momentul în care ai dat comanda, el îți face șarful în zona respectivă și ți-a tras poza. Nu mai trebuie să faci nimic. Asta e foarte bună pentru cei care nu sunt obișnuiți cu jumătate de poză la buton, am făcut șarful de vreau, nu trebuie să mai foarte, foarte eficient din punctul ăsta de vedere, foarte rapid. I-am dat zona pe ecran unde vreau să am șarful și atunci a declanșat individul foarte eficient din punctul ăsta de vedere. Iar genul de poză făcută de amatorii de, să le spunem, amintiri plăcute. În acest caz este doar un dressing bag, dar e foarte bun, mai ales că avem un program în lumina aia atenentă. Aici, deja eram în Piața Mare, foarte, foarte vii culori. Încă o dată spun, nu este editat nimic. Nu i-am dat niciun fel de filtru, niciun fel de curățare, niciun fel de enhancement, iar aparatul a mers pe clar. Nu i-am dat fel de bilinguri, de nebunii, de bucurii. Am mers fix pe zero cu setările drepte. Se vede foarte, foarte, foarte intensă culoarea la fiecare post. Aici este o chestie foarte interesantă. Aici era beznă. Negru curat. Negru nu de culoare. Noapte, capot era în jur de ora... Să vedem cum apropo la 8 și 10, era 9:30, cred. Foarte mult praf în atmosferă, pentru că era o probă de macadam, pe aici treceau mașinile, foarte mult praf. Aici era beznă complet. Pe mine m-a uimit poza pentru că așa să fie în primul rând foarte gălăgioasă și nu e. Și în al doilea rând, nu mă așteptam să mă apară detalii pe zone unde nu există, aici nu există niciun fel de sursă de lumină. Deci aici e doar reflexia din cer, ceva poate lumină parazită venită din praf și întoarsă în zona asta. Pentru că acolo nu există nimic, dacă știi cineva proba șanta din raliul Sibiului, aici e proba mare unde se termină proba. De singure surse de lumină sunt astea două reflectoare care sunt oricum și un spot care e pus pe car pentru camere. Noi aici eram și, dacă îmi dați voie contra surse de lumină, undeva puțin ridicat. Îmi pare rău că nu m-a pus capul să pun aparatul, să nu mai lasă să plece în nicio cum îi place lui și să fac una, să vedeți, negru ca negre dânași. Foarte înțelegat. Și aparatul a reușit să-mi scoată o poză care e cel puțin decembru, mai mult decât decembru, în condițiile date. Aici am făcut una încercând să nu mai prind lumină și să iau doar contrejurul respectiv, mă interesau siluetele astea. Și la fel, fără niciun fel de alte setări, am pornit aparatul, i-am dat dosarul, nu? Deci vedeți cum e bine și cum e așa. N-ai avut, dar eu am început acolo, pe care m-am luat. Mă interesau fix siluetele respective, am dat unul la aparat, i-am dat în gură și asta a ieșit. Adică, până la urmă, ce încerc să subliniez cu treaba asta, aparatul este foarte versatil și te ajută chiar dacă te pricepi, chiar dacă nu te pricepi la fotografie. O să vedeți, vine din gaza mai acolo și vă arată ce poți să faci cu aparatul în momentul în care te pricepi. Eu acum ai play down, ca să fiu mai corect. Acele siluete, cumva, mai de aproape, aici eram cu 18:55 pe aparat. Vine la kit 18:55 și la dedicat 18:55 și un pancake cu un 22. Fix, amândouă foarte spectaculoase și foarte luminoase de arată. Azi, la bine, ce se întâmplă aici era bine. Sâmbătă am fost nași, ăsta este binele, încă mulțumit de faptul că se însoară, vorbim cu el peste câteva ore. Vedeam pe zona de alt, soare puternic, ora 14:30, cred că coafura rezistă, un soare total turbat. Totuși avem detalii pe alb și detalii bune, foarte bună expunerea și pe față. Încă o dată, aici mi-am dat jos de mașină, a spus aparatul, obiectul, drang, o post. Și am mers la risc. Ce-o ieși, o ieși. Nu o să vedeți. Ăsta e cavalerul de onoare, s-a părut un băiat drăguț, dacă este singur și stă în Dubai, dacă vreți cineva să... Dacă nu, ok, am zis. Aici, în biserică, nu știu dacă știți în biserică cum se întâmplă, în afară de preoți, de cei care cântă, de diaconi, tot timpul există un domn care tot timpul are să zică ceva. Asta mai
brighetele. Acum ieșiți din biserică, acum intrați, este un fel de producător, de regizor de platou, care găsește cele mai proaste momente să-ți comunice lucruri. Aici omul mă trăgea de mâine că trebuie să ieșim din biserică, că mai era o nuntă și era mirea să fac și trebuia să spălăm puțin. Și aici am scos aparatul, am mai tras una foarte întunecată, biserica, ce aici vedeți și voi. Dar aici cred că se vede mult mai bine pe ecran la asta e locația. Nu mai zic nimic. Culoarea e culoare, contrast e contrast. Nu sunt avocat pe nimeni. Spuneți voi dacă vă place sau nu, vă treceți voi concluziile. Iar, culoare. Eu în momentul în care mă uit la o fotografie și mă gândesc că e de partea de blog, de lifestyle, partea asta de montez, vreau să fie foarte colorat. Nativ, fără să-i dau un dinți cu un light, să am fotografa de nebunii. Asta își face singur aparatul. Aici m-am jucat cu tine, recunosc. Tot 1855, tot am și am greșat. Asta e dimineața, când am plecat de la nuntă. Mi s-a părut interesant. Tot portfoliul ăsta de informație alungat. Foarte mișto aparatul, că se poate ține în foarte multe poziții în mână. Eu am și capacitatea asta de WC-ul și atunci, până și la să le vezi obișnuit să pun un bit, pentru că altfel, din puteștele astea, peste obiectiv. Ăsta e genul de aparat pe care îl ții ușor în foarte multe poziții, te ajută foarte mult display-ul tactil, că nu mai ai nevoie neapărat să stai cu un deget pe declanșator și atunci ai o chestie în plus. Asta făcută de mașină la viteză. Chestia asta mi s-a părut foarte interesantă. Am venit la repetiție aici. Cum ești din clădire, faci stânga și pe partea asta pusă cumva, cred că din perioada în care se mergea pe dublu sens pe plasticii. E bine așa, asta l-am făcut asta. După cum puteți observa acest lucru perfect. Iată. Și atunci, asta e de genul de joacă și ăsta sunt eu, dar fără cămașă. În primăvară când nu m-a luat rost. Da. Între timp am mai văzut puțin cu definiție. Bun. Azi dimineața m-am jucat un pic pe el încoace. Să vorbim puțin și de video. Pus cu un saș în capul ceva la repezare, în asta să fac o mare cap, o mare nebunie. Ce nervos ești! Să vedeți o schimb de bandă și fără semnată. Ce are? Pe ce o ții? Pe ce o ții? Pe geam. N-ai văzut macaraua? Te întâlnești cu șarful pe parbric și ce se întâmplă dincolo nu te vede. Asta este foarte bine să-și facă treaba, pentru că asta a fost și film. Aparatul mie mi s-a părut foarte mișto. Privindu-l acum, vă zic, din punct de vedere lifestyle, monten, rapid, party, hai să fim nebuni, am fost la mama aia, niște poze le-am făcut acasă, le-am făcut pe Facebook. Până la urmă, am nevoie la genul ăsta de aparat să se miște foarte repede, să nu-mi ceară mie foarte multe cunoștințe despre fotografie și în același timp pozele care ies să nu îmi ceară, să n-aibă nevoie de editare. Pentru că, ok, ne pricepem cu toții de aici, cu siguranță unii de foarte multe ori mai bine decât mine, dar oricum să spunem că avem habar când să deschidem un program de editare foto. Însă, ăștia sunt puțini. Da, eu. Să vă rog de bine, să vedeți dacă puteți să vă recunoașteți. Însă, este foarte important ce știe să facă aparatul atunci când știi să lucrezi cu el, când știi fotografie, când știi ce să-i ceri. Și pentru asta o să le invit acum pe...
Deci, tot de sus se uită la noi, deci n-are nici monitor vrea să facă ceva. Mi-au duce din aparat. Panică generală, evident. După panica de bunic câteva ore de alergat și așa, a apărut aparatul ca pe minune. Cert este că, din momentul respectiv, nu l-am mai lăsat în mână nici măcar o secundă, în afară de momentul în care l-am dus în propagaj și am pus un bodyguard lângă propagaj ca să fie treaba foarte, foarte clară. Fiind un beta release, era stresul foarte mare și embargoul pe informație era foarte, foarte important și atunci trebuia să avem griji suplimentare. De asta nici o mersi mult că a trebuit să mă fac să povestesc. Trebuia să fie și un camarat în Argentina, nu? Iată, pe bine zici. Te alerga embargo. Și chiar e pe bune, chiar l-a pierdut. Adică ne-a sunat și deja... Era cu panică. Tati, știți ăla foarte important, trebuie să-l lăsăm noi. Da, ăla foarte care, da, nu mai am. Foarte, dar până la motiv e... Dar știi că apropo de fotografia cu Frutenbeț, e un banc extraordinar care spune: aseară m-am învățat prunc, nici nu mai știu cum am ajuns acasă cu 2 tipe și am început să fac niște fotografii. Ceilalți doi ți-au luat aparat,